S-a încheiat prima ediție a Cupei de Iarnă, turneu organizat de FMF pentru a permite echipelor o pregătire cât mai bună pentru partea a doua a campionatului. Saxan, deja câștigătoarea competiției, a cedat în ultima etapă cu Zimbru, scor 0-4. Galben-verzii s-au clasat pe locul secund, deoarece au înregistrat două remize în precedentele două partide din seria 1. Spartanii Sportul s-au clasat pe 3, asta după ce a surclasat-o pe Florești cu 9-1. Echipa din nordul țării a evoluat cu juniorii în acest meci. Cu 8 reușite, golgheterul competiției a devenit Eugen Borovski de la Univer. Competiția a fost în direct la Wii Sport. Deja la finalul săptămânii viitoare revin meciurile oficiale odată cu desfășurarea partidelor tur din cadrul sferturilor Cupei Moldovei. Pe 2 martie, Bălți se va duela cu Dacia Buicani, iar Petrocub cu Stăuceni. Pe 3 martie, Șerif se va confrunta cu Victoria, iar Minsami cu Zimbru.